Bună lume și bine v-am regăsit la un video pe acest canal. Să ne jucăm Brawl Stars și nu vine să cred ce mi-a picat din Brawl Box. Din Brawl Box, doamne, din Mega Box. Shit. Hai, vino. Wow. Nu-i prea bună Tara. Da. Chiar nu mi-e să cred ce mi-a picat, ești nebun. Cam două. Bun, hai să începem. Oh my God. Chiar nu mi-e să cred. Bun. Mergem pe ăla. Amar îl cheamă pe ăsta, da, mi se pare că e amar. Dar, de fapt, nu mi se pare că nu are un gust amar. Bun, se pare că am câștigat. Dar chiar nu să cred ce am, că am luat-o pe Tara. Amar, se pare că nu mai vrea să mai continue. Amar, ce nume mai e și asta. Deci, uitați, din Mega Box mi-a picat Tara. Ăsta, Tara mi-a picat și Tara mi-a picat. Tara trebuie să pice. De ca să vă arăt. Mai bine? Tara. Tura. E Tura mea. Eu cred că Tara e Shelly. Fiindcă, uitați, are fix părul mov. Ca ea. Și a păstrat părul în coadă. Da, deci acum iar ne jucăm Tura cu tot cu Tara. Da, ne jucam liniștiți. Cine a intrat simplu aici? Nu intra aici, sincer. Foarte bine pe mine. Super. Super. Exit. Da, mi se pare că avem. Hai să vedem dacă vreau să pice ceva în fix în fața voastră, pentru că atunci nu pica, pentru că s-a închis videoclipul. Uneori chiar se închid videoclipurile, nu știu de ce. Mă uit. Da, nu a picat. N-are cum să pice, adică sincer. Bun, vreau să văd până la cât vine. Bun, uite, acuși o să vină. Acuși o să vină gay. Acuși o să dăm pe gay. Abia aștept. Acuși o să vină diamante.
băgăm pe... Dem grab. Bun. Bun. Noi câștigăm. Am dat bună cu Tara. Oh, mă găsesc. Ia diamantele, prostă fici. Nu, nu le-ai tu. Și ascundeți-vă repede. Mai te duce la atac dacă ai multe. Așa. Ușor, toți pe mine. Da, am câștigat. Am câștigat. Mă, cum face Tara. Face... Zici că e fantomă. Fantoma Tara. Fantomița Tara. Da, deci cam atât cu acest episod. Nu uitați să ne dați like și să vă abonați la canalul meu dacă vă plac videoclipurile. Bye, bye!